Salutare, prieteni! Acesta este rezistorul care controlează treptele de viteză ale ventilatorului ce se află în fața radiatoarelor. Practic, acest ventilator are un dublu rol, atât răcește motorul, cât răcește și agentul pentru climatizare. În mod normal, acest ventilator funcționează pe două trepte, o treaptă mică și o treaptă mare. Acest rezistor practic controlează treptele de viteză, iar dacă el se defectează, ventilatorul va funcționa doar pe treapta mică de viteză sau nu va mai funcționa deloc. În acest video vom vedea cum înlocuim această piesă. Ea este localizată practic pe carcasa ventilatorului. Iată, aici se văd cablurile ce se conectează la rezistor. Pentru a înlocui acest rezistor voi folosi o cheie tubulară de 10 mm, o cheie Torx de 20. Acestea sunt utile pentru a desface scutul din plastic. O cheie Torx T30 pentru a scoate șurubul de la rezistor și o șurubelniță cu cap drept. Pentru a avea acces la el este necesar să ridicăm mașina pe click sau să o ridicăm pe rampe, așa cum am făcut eu. După care va trebui să demontăm partea din față a scutului de protecție, practic scutul ce se află între bară și radiator. Iar după ce am demontat acest scut, avem acces la ventilator și la rezistor. Putem testa funcționalitatea ventilatorului și a rezistorului folosind aplicația FAP, versiunea plătită. Se poate descărca de pe Amazon Store pentru Android. Bineînțeles, conectăm un adaptor OBD. Eu în cazul de față folosesc un adaptor OBD pe Wi-Fi, deoarece mi se pare că funcționează mai bine. Aplicația FAP am descărcat-o de pe magazinul Amazon Store. Iată, deja mie mi-au apărut erori despre faptul că nu funcționează corect ventilatorul. Dar aici, în aplicație, avem opțiunea de a testa ventilatorul. Testăm pe viteza minimă. Funcționează. Și mai jos avem opțiunea de a testa pe viteza maximă. Bineînțeles, pentru a face aceste teste, motorul trebuie să fie oprit și contactul pus. Acum, când am apăsat butonul pentru a testa pe viteza maximă, ventilatorul merge tot pe acea treaptă de viteză mică, ceea ce mă duce cu gândul la faptul că acel rezistor nu mai funcționează corect. În momentul în care vreți să schimbați rezistorul sau ventilatorul, este recomandat să deconectați bateria mașinii sau să fiți siguri că motorul este rece, adică nu există riscul ca ventilatorul să pornească accidental. Aici avem un capac de protecție peste această piesă. Capacul de protecție este fixat în două cleme. Rezistorul este fixat cu un șurub ce poate fi desfăcut cu o cheie Torx T30. Iar după ce scoatem rezistorul de acolo, putem deconecta și cele două mufe. Mai întâi voi scoate cablurile de pe clemele de fixare și acum voi desface acel șurub. Iată șurubul și iată vechiul rezistor. Deconectez mufele.
întotdeauna asigurați-vă că piesa de schimb care o veți cumpăra este compatibilă și are același cod sau un cod echivalent, pentru că altfel e posibil să aibă aceeași formă, dar să nu se potrivească la mufe. Acum voi conecta mufele la noul rezistor. Este recomandat să testați noul rezistor doar montat pe poziție, pentru că ceea ce se vede aici, această rezistență folosește aerul, curentul de aer generat de ventilator pentru a se răci. Altfel, există riscul să se ardă, poate chiar să ia foc. Mai întâi instalăm în poziție, în suportul lui, rezistorul și după aceea testăm dacă funcționează corect. Această piesă are o clemă de fixare aici în lateral, o clemă de ghidaj, practic. Mai întâi o introducem în partea dreaptă, în suport, apoi în stânga și fixăm șurubul. După ce am fixat șurubul, verificăm încă o dată mufele. Punem capacul. După ce am pus la loc modulul, acum testez funcționalitatea ventilatorului. Am pornit pe prima treaptă. Am oprit treapta întâi și acum verific treapta a doua dacă funcționează. A pornit. Inițial pornește pe prima treaptă. Și acum a pornit pe a doua treaptă. Ok, acum funcționează corect. Practic, așa cum spuneam, dacă acest modul se defectează, ventilatorul va funcționa doar pe treapta întâi. Ar putea exista probleme în ceea ce privește răcirea motorului în anumite situații. În mod special veți observa faptul că atunci când mașina stă pe loc și este foarte cald afară și solicitați mult aerul condiționat, practic acesta nu va mai face față să răcească în interior în mașină. Dar acest lucru se va întâmpla numai atunci când mașina stă pe loc, deoarece în deplasare curentul de aer ce se formează va răci suficient de mult radiatorul din față. Cam aceasta este modalitatea de înlocuire a rezistorului de la ventilatorul din fața radiatoarelor. Dacă acest clip a fost util, nu uitați să apăsați butonul subscribe, apăsați butonul like, iar în comentarii puteți să-mi spuneți părerile voastre. Până data viitoare, să auzim numai de bine! Pe curând!